vă sfințească inimile, mintea și caracterul. Am pregătit o mică predică din partea Duhului Sfânt pentru tineret. Iar predica se numește Primejdile tineretului. Înainte să intrăm în subiect, aș vrea să deschidem Scriptura la 2 Timotei, capitolul 3. Să citim versetul 1, 2, 3, 4 și 5. Să știi că în zilele din urmă vor fi vremuri grele, căci oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, trufași, hunitori, neascultători de părinți, nemulțumitori, fără evlavie, fără dragoste firească, neînduplecați, clevetitori, neînfrânați, neîmblânziți, neiubitori de bine, vânzători, obraznici, îngânfați, iubitori mai mult de plăceri decât iubitori de Dumnezeu, având doar o formă de evlavie, dar tăgăduit din puterea depărtează de oamenii aceștia. Și aș vrea să citim și versetul 14 și 15. Tu să rămâi în lucrurile pe care le-ai învățat și de care ești deplin încredințat, căci știi de la cine le-ai învățat. Din pruncie cunosc Sfintele Scripturi, care pot să-ți dea înțelepciunea, care duce la mântuire prin credința în Iisus Hristos. Cu privire la tineretul de astăzi, cam puțin mai cunosc Scriptura, generația în care trăim, și aș vrea să vedem ce ne spune serva Domnului cu privire la acest subiect, dragii mei frați. Mi-a fost arătate în unele din primejdile tineretului. Satan stăpânește mințile tineretului și conduce picioarele lor neexperimentate pe căi lăturalnice. Ei nu cunosc vicleniile lui și părinții ar trebui să se trezească în aceste timpuri primejdioase și să lucreze cu stăruință și dibăcie spre a evita cea mai mică apropiere a vrăjmașului. Ei trebuie să sfătuiască pe copiii lor când ies din casă, când intră în casă, când se scoală, când se culcă, dându-le sfat peste sfat, învățătură peste învățătură, puțin aici, puțin acolo, poruncă peste poruncă și învățătură peste învățătură. Trebuie să avem grijă cu copiii, dragii mei. Lucrarea mamei se începe de când copilul este mic. Ea trebuie să-i spună voința și temperamentul copilului ei și să-l deprindă cu supunerea și ascultarea. Pe măsură ce vârsta copilului crește, ea nu trebuie să-l lase din mâna ei. Fiecare mamă trebuie să-și atingă ca să povățuiască pe copiii ei, să le corecteze greșelile și să-i îndrume cu răbdare pe calea cea dreaptă. Părinții creștini trebuie să știe că trebuie să povățuiască și să îndrume pe copiii lor, să devină copii al lui Dumnezeu. Întreaga experiență religioasă a copiilor este influențată de instrucțiunile date și de caracterul format în copilărie. Dacă voința copilului nu este supusă și nu este deprinsă să asculte de voința părinților, atunci va fi o cercare grea să învețe aceasta în anii de mai târziu. Dacă copilul de mic nu este crescut după cuvântul lui Dumnezeu, el când va îmbătrâni, se va abate de la ea. Pentru că cuvântul spune clar, învață pe copilul de mic care pe care trebuie să meargă. Și că va îmbătrâni, nu se va abate de la ea. Ce luptă grea și ce conflict va fi să aduci la ascultare de poruncile lui Dumnezeu. O voință care n-a fost supusă niciodată. E greu. Dacă un copil nu e supus, nu ascultă de
de părinți, așa cum am citit și aici, neascultători de părinți, obraznici, îngânfați. Sunt copii care răspund părinților într-un har fără de har. Ce pe mine mă comază? Mie îmi dai ordine acum. Deci uitați-te, nu se poate supune poruncile de Dumnezeu. Părinții care neglijează această lucrare importantă comit o mare greșeală și păcătuiesc față de sărmanii lor copii și față de Dumnezeu. Copiii care sunt sub o strictă disciplină vor avea uneori simțămintele de nemulțumire. Ei vor deveni nerăbdători sub restricții și vor dori să aibă libertate de a merge unde vor. Nu te place când îmi pui. Nu-i voi acolo. Ai grijă cu cine mergi, cu cine vorbești, cu cine te înhaiți. Nu le place. Îndeosebit de la vârsta de 10 până la 18 ani, ei vor simți adesea că nu este rău să meargă la mese de petrecere și la alte adunări cu prietenii, cu tinerii, dar părinții lor, cu experiență, pot vedea primejdia. Noi, ca părinți, știm ce e bine și ce nu e bine. Copilul trebuie consolat. Unde mergi? Ai grijă cu cine vorbești. Vezi ce vorbești acolo. Ne cunoaștem. Ei cunosc temperamentele deosebite ale copiilor lor și cunosc influența acestor lucruri asupra minților lor și din dorința pentru mântuirea lor, ei trebuie să ei rețin la asemenea distracții atâțătoare. Trebuie să-i rețină. Când acești copii se hotărăsc să lase plăcerile lumii și să devină ucenicii lui Hristos, ce sarcină este ridicată atunci de pe inimile îngrijorate și credincioase ale părinților? Dar chiar și atunci, lucrarea părinților nu trebuie să înceteze. Copiii nu trebuie lăsați să umble de capul lor și să-și facă alegerea singuri. Un copil nu trebuie să aleagă singur. De-abia când are discernământ, când știe el că e bine, așa cum spune aici, că din pruncie cunosc Sfintele Scripturii. Câți din tinerii noștri cunosc Scriptura din pruncie, așa cum spune cuvântul? Câți? Ei de-abia au început să se lupte cu seriozitate împotriva păcatului, a mândriei, a patiei, a invidiei, a geloziei, a urii și a tuturor relelor inimii firești. Și părinții trebuie să vegheze asupra copiilor lor și să-i povățuiască, să hotărască pentru ei și să le spună că dacă nu arată față de părinților o ascultare voioasă și cu bucurie, nu pot arăta nici față de Dumnezeu o ascultare voioasă. Dacă de părinți nu asculți, nu cinstește pe data toți pe mama ta, dacă nu asculți de părinți, nici de Dumnezeu nu asculți. N-ai cum. Este cu neputință pentru ei a fi creștini. Părinții trebuie să încurajeze pe copiilor ca să se încreadă în ei și să-i despovăreze înaintea lor durerile inimilor și micile lor necazuri și cercări zilnice. În felul acesta, părinții învață să simtă compătimire cu copiilor și să se poată ruga cu ei și pentru ei, ca Dumnezeu să-i ocoltească și să-i conducă. Ei trebuie să-i îndrepte către amicul și sfătuitorul infailibil, care va fi mișcat de sentimentul despre slăbiciunile lor, care a fost ispitit în toate privințele, ca și noi, însă fără de păcat. Satana ispitește pe copii ca să se depărteze de părinții lor și să-și aleagă ca prieteni pe tovarășii lor tineri și fără experiență. Mulți copii creștini, și acum am spus, se înhaită cu alți copii și aude banduri lumești, cuvinte vorboase, care schimbă caracterul. În loc copilul creștin, care face parte din poporul lui Dumnezeu, să-l învețe pe copilul acela și să-l atragă la Domnul, să-l ducă la picioarele Domnului,
și el se ia după el. Poate să face și mai rău ca el. Satan îi ispitește pe copii ca să îndepărteze de părinții lor. Ia auziți. Fetele și băieții se adună împreună și frecăresc, înrâd, glumesc și îndepărtează pe Iisus din inimile lor. Trebuie să avem grijă, copii, tineri. Ce glumim, ce vorbim? În momentul când glumim și facem glume din asta numești, Domnul Iisus nu asta acolo. Duhul Sfânt se întristează, pleacă. Și pe îngerii din fața lor. Deci și pe Domnul Hristos să întristăm și îngerii pleacă din cauza vorbăriei lor nebunești. Conversații nefolositoare despre faptele altora se adună și spun, bârfele au făcut așa, să vezi ce-au făcut ăla. Cuvinte amintite despre un băiat sau o fată fac să sece sugetele și simțămintele nobile și devotate și îndepărtează din inimă dorințele bune și sfinte, lăsând-o rece și lipsită de adevărata iubire de Dumnezeu și de adevăr. Copiii ar fi scutiți de multe rele dacă ar fi mai familiari cu părinții lor. Părinții ar încuraja atunci în copiii lor o dispoziție de a fi deschiși și pe față cu ei, de a veni la ei cu greutățile lor și când sunt nedumeriți cu privire la calea dreaptă, să pună chestiunea în fața părinților lor în tocmai așa cum ei o văd și să ceară un sfat de la ei. Orice problemă apare, un copil trebuie să vină la părinte. Tată, mamă, ce trebuie să fac în privința asta? Cum trebuie să reacționez? Nu fac de capul meu. Vii și întreb, de-aia am părinte. Cine este în stare să vadă și să arate primejdile lor mai bine decât părinții? Auziți? Cine e în stare mai bine decât părinții? Părintele, nu? Sub ocrotirea lui ești. Părinților evlavioși. Cine poate înțelege mai bine temperamentele deosebite ale copiilor lor decât ei? Mama, care a supravegheat orice dezvoltare a minții copiilor ei, încă din leagăn, și cunoaște astfel dispozițiile lor firești. Normal, cu mamă, nu? Cunoaște mișcarea copilului și gândurile lui. Pentru că în timp ce crește sub mâna ei, îl știe cum umblă, cum reacționează, ce vrea să facă, ca multe stă mintea. Este cea mai bine pregătită de a povățui pe copiii ei. Cine poate spune așa de bine de trăsături de caracter? Trebuiesc înfrânate și stăpânite ca mama cu ajutorul tatălui. Copiii care sunt creștini vor prefera dragostea și aprobarea părinților lor temători de Dumnezeu mai pe sus de orice binecuvântare pământească. Ei vor iubi și respecta pe părinții lor. Grija lor principală va fi cum să facă pe părinții lor fericiți. Un copil creștin, când e învățat de părinte și ascultă de părinți, el nu știe cum să-și facă părinții fericiți în ascultare și supunere. Pentru că un părinte nu învață pe rugă copilul său. El îi spune, da, mă, ce trebuie să fac? Asta fac. Ce poruncești tată să fac? Asta copilul, asta fac. Nu trebuie să cuvântul tău. Grija lor principală va fi cum să facă pe părinții lor fericiți. În acest secol de răsculare, dragii mei, vreau să spun că Ellen White, aici spune că la 6 iunie 1863 a spus lucrul acesta. Dacă atunci, pe timpul acela, Ellen White a văzut, i s-a arătat treburile astea. Cu cât mai mult acum, generația în care trăim acum, când tineretul e devastat. E devastat. Tineretul e devastat. Cum a spus și fratele care dimineață, telefon, internet, e terminat. În acest secol de răsculare, copiii care n-au primit o educație și o disciplină cum trebuie, n-au decât puțin sens despre obligațiile lor față de părinții lor. Se întâmplă adesea cazul că cu cât părinții fac mai mult pentru ei, cu atât mai nerecunoscători devin ei și cu atât mai puțin respectă pe părinți. Deci sunt copii care părinții
îi fac cât mai multe cadouri și cât mai multe placuri și tot mai răzvrătiți vin. Tot mai răzvrătiți, tot mai îngânfați, tot mai obraznici. Tot mai obraznici, pentru că le face puftele și atunci el se îngânfăie, se lăfăie. Copiii care au fost răspățați și alintați așteaptă totdeauna aceasta. Și când așteptările lor nu sunt satisfăcute, atenție, ei se simt decepționați și descurajați. Deci când faci tot timpul cu plac și odată se întâmplă că nu poți, iată, ai văzut? Nu mi-ai făcut, nu mi-ai discut. Gata, se supără, pleacă. Merge după legea lui. Aceeași dispoziție va fi văzută prin întreaga lor viață. Ei vor fi neîndemânatici și se vor sprijini mereu pe ajutorul altora și vor aștepta ca alții să-i favorizeze. Mergi și ajută de alții. Și când cineva li se împotrivește, chiar după ce au devenit adulți, ei își închipuie că li s-au violat drepturile și în felul acesta ei își trăiesc viața prin lume. De aceea ne mirăm că mai sunt și dintre tinerii care au luat. Cum, frate? Copil de adventist? Da, luat-o. Luat-o în lume. Păstrându-și cu greu cumpătul și murmurând și necăjindu-se pentru că niciun lucru nu le merge bine. Părinții nepricepuți dau copiilor lor astfel de învățături, care se vor dovedi ruinătoare pentru ei și seamănă în felul acesta spini pentru propriile lor picioare. Ei gândesc că satisfăcând dorințele copiilor lor și lăsându-i să urmeze propriile lor înclinații, le vor câștiga simpatia, așa, cred unii părinți. Îi fac o placă, copilul meu, nu îl iubesc, îi cumpăr, îi fac, îl ciugiuresc, una alta, că ți drag, e copilul tău, îl iubești, nu? Dar uite că aici spune că e o greșeală. Ce greșeală, ce? Copiii răspățați astfel cresc fără nicio restricție în dorințele lor, egoiști, aspri și poruncitori, un blestem pentru ei înșiși și pentru toți cei din jurul lor. O mare măsură, părinții țin în mâinile lor fericirea viitoare a copiilor lor. Asupra lor zace importanța lucrare de a forma caracterul acestor copii. Instrucțiunile date în copilărie îi vor însoți toată viața lor. Părinții seamănă sămânța care va răsări și va aduce lor fie spre bine, fie spre rău. Ei pot pregăti pe fiii și pe fiicele lor pentru fericire sau pentru mizerie. Deci depinde și de noi, părinți. Totul normal, de noi depinde. Putem să pregătim copilul pentru foc și putem să pregătim pentru viața veșnică. Dacă lași de capul lui, s-a dus să te trezești bunii voi, că el are alte idei, alte concepții, alte planuri. Nu mai planurile lui după planurile lui Dumnezeu. E roată săracul pământ. Copiii trebuie deprinși încă din fraze de copilărie, să fie folositori, să-și ajute lor înșiși și să-și ajute și altora. Multe fiice din vremea noastră pot privi fără mustrare de conștiință cum mama lor se trudește cu gătitul, cu spălatul, cu călcatul, în timp ce ele stau în salon citind romane, împletind șnururi, croșetând sau brunzându-se. Deci ele mai vorbește proprie și în generația asta. Cu toate că au fost atunci, în timpul acela, Domnul i-a arătat. Domnul i-a arătat. Inimile lor sunt tot așa de nesimțitoare ca și niște pietre. Ia auziți? Dar unde este cauza acestui rău? Cine trebuie mustrat de obicei pentru aceasta? Sărmanii părinți înșelați. Așa spune aici. Sărmanii părinți înșelați. Deci părinții au fost înșelați prima dată și după aceea copiii. Și dacă părintele e înșelat, nici părintele nu mai știe ce ordine se dea pe la copii. Că și el e dus. Ei au trecut cu vederea binele viitorului copiilor lor
și în procedeul lor greșit i-au lăsat să-și petreacă timpul în trândăvenie sau să facă numai ceea ce avea decât puțină importanță, care nu cerea o sforțare a spiritului și a mușchilor și apoi au scuzat pe față lor leneșă pentru că ar fi slabă. Dar ceea ce a făcut atât de slabă, în cele mai multe cazuri, cauza pentru aceasta se află la umblarea greșită a părinților. O mulțime de ocupații în jurul casei vor dezvolta mintea și corpul, dar copiii sunt răpiți de acest exercițiu, printr-o falsă idee despre educație, până ce ajung să urască lucrul. Acesta li se pare neplăcut și neîndeacord cu ideile lor proprii sau gentițele. Se crede că ar fi nepotrivit, ba chiar grosolan, pentru o domnișoară de a curăța masa, vasele sau a sta să spele. Cam nu prea în ziua de azi. Poporul lui Dumnezeu trebuie să fie călăuzit de principii mai înalte decât cei din lume, care caută să-și armonizeze toată umblarea lor după moda lumească. Părinții temători de Dumnezeu trebuie să-și crească copiii lor pentru o viață de activitate. Ei nu trebuie să-și permită principiile lor de guvernare și să fie molipsite de ideile lor destrăbălate. Spunea cineva că la o întâlnire cu tineretul, nu știu ce fel de joc era ăla, că puneau niște scaune așa rotunde și deci era o întâlnire despre să studieze Scriptura, să învețe din Scriptură. În loc să le ofere Biblia la copii, să-i învețe despre Dumnezeu, au pus o muzică acolo, din aia vals, din ăla, au început să se învârte o dată după scaune și după ce ăla a oprit muzica, fiecare acolo că s-au îngrămădit unul pe slavă care să prindă scaunul și au căzut unul pe slavă acolo și s-au îmbulzit și vai și amar. Și un frate acolo a fost și a spus, frate, nu bine ce face. Ce mă, trebuie să le dai nouă ordine? Tu vrei să ne spui nouă, lasă-mă, măi, cu adventismul. Frații noștri. Deci în loc să le ofere Biblia la copii, să-i învețe pe copii calea lui Dumnezeu, îi învață lucruri prostești. Și în tabără, când mergeau copiii, am auzit că tot așa, în loc să învețe din Scriptură și din cuvânt, să cânte, să dea slavă lui Dumnezeu, le dă pistoale de alea cu bile de alea de vopseau și trag unul după altul, ei se joacă, dar e și din comun. E și din comun. Trebuie să crească copiii lor pentru o viață de activitate. Nu trebuie să permită principiile lor de guvernare ca să fie molipsite de ideile destrăbălate, auziți, care predomină în vederea noastră, și anume conformarea după modă și guvernarea după părerile lor lumești. Ei nu trebuie să îngăduie copiilor lor ca să-și aleagă propriile lor tovarăși. Învățați-i să înțeleagă că este de datoria voastră de a face voi alegerea. Deci, părinții, noi trebuie să facem alegerea. Noi trebuie să alegem pentru copil până ce el face în vârstă de maturitate. După ce el are maturitatea și are discernământ, atunci are dreptul să aleagă. Dar până la 18 ani, ce el nu are discernământ, ești sub ocrotirea părintelui, trebuie să asculte de părinți. Ei nu trebuie să îngăduie copiilor lor ca să-și aleagă propriile lor tovarăși. Învățați-i să înțeleagă că este de datoria voastră de a face voi alegerea. Pregătiți-i să poarte sarcini încă de când sunt mici. Dacă copiii voștri n-au fost deprinși cu lucruri, ei vor obosi repede. Ei se vor plânge de dureri în șale și că îi doare mijlocul și picioarele și voi veți fi în primejde dintr-o falsă compătimire ca să faceți singurul lucru decât să produceți lor o mică suferință. Sarcinile pe care le puneți asupra copiilor voștri să fie însă foarte ușoare la început și apoi să adăugați la ele câte puțin în fiecare zi până ce ei vor putea face o grămadă de lucruri, fără să se mai simtă obosiți. Lipsa de activitate este cea mai mare cauză a durerilor de șale și umeri la copii. Lipsa de activitate. Există o clasă de domnișoare în generația noastră care sunt mai mult niște făpturi nefolositoare.
care nu sunt bune decât să respire, să mănânce, să se îmbrace la modă și să flecărească și să vorbească deșertăciuni. Da, așa se întâmplă. Și în ziua de astăzi, nu numai atunci, se întâlnesc și eu să vorbesc despre Dumnezeu, despre una altă, că suntem copii de Dumnezeu, îi vorbesc flecării. Ia cum spune aici, flecării, deșertăciuni. Puțini dintre tineri dau pe față o judecată sănătoasă și un bun simț practic. Ei duc o viață fluturatică, fără să aibă vreo țintă deosebită în vedere. Când această clasă de tovarăși lumești se adună împreună, îi auziți vorbind despre toate prostiile. Despre toate prostiile, ia ce spune aici, serva Domnului. Despre modă, despre chestiuni frivole, și apoi râd la propriile lor observații pe care le consideră ca fiind foarte inteligente. Ia-auzi pe unde spun ei inteligența. Pe modă, cum să mă îmbrac, cum să fac anumit lucru. Nici de cum este Dumnezeu. Dumnezeu e scos afară de acolo. Din întâlnire am avut o tineri de-ai noștri. Nu auz. Dacă am face noi părinții o examinare așa, să-i urmărim un pic, să-i supraveghem, să vedem ce fac ei așa, când se întâlnești, despre ce vorbesc, rămâneți mirați. Și aceasta se face de obicei în prezența persoanelor în vârstă, care se simt întristate față de o așa lipsă de respect pentru anii lor. Sunt părinți care știu că părinților, copiilor procedează bine și spun, nu am ce să fac. Ce să-i fac? Tot îi spun, tot nu văd. Nu am ce să-i fac. Gata, l-am scăpat de sub control. Asta din cauza că de mic nu-i învățat cum trebuie. De mic. Acești tineri par a fi pierdut orice simț de modestie și de bună cuvință. Dar felul în care au fost crescuți îi face să gândească cum că ceea ce fac ei ar fi o dovadă de cea mai înaltă gentilețe. Acest spirit este întocmai ca o boală contagioasă. Poporul lui Dumnezeu trebuie să aleagă tovărășia pentru copiii lor și să-i învețe să evite ceata celor lumești și ușuratici. Mamele trebuie să ia pe fetele lor cu ele la bucătărie și să le învețe cu răbdare cum constituția lor va fi mai bine pregătită. Pentru o așa lucrare, mușchilor vor înainta în elasticitate și tărie și cugetarea lor va fi mai sănătoasă și mai înălțătoare la încheierea zilei. Ele poate fi obosite, dar cât de dulce va fi odihna după o muncă potrivită cu corpul. Deci când muncești lângă părinte și ești tot timpul lângă el, normal. Că dormi liniștit, ești odihnit, nu mai sari gândul la idei lumești. Nu. Pentru că ești lângă părintele tău, pentru că un părinte te învață bine. Somnul, regeneratorul dulce al naturii înviorează corpul obosit și îl pregătește pentru datoriile zilei următoare. Nu deprindeți pe copiii voștri cu ideea că pentru ei e tot una, fie că lucrează sau nu. Învățați că ajutorul lor este necesar, că timpul lor este prețios și că voi depindeți de lucrul lor. Dragii mei, vreau să mă opresc aici, să rămânem cu ceva, să avem grijă ce facem cu copiii noștri, să învățăm să stea în temere de Dumnezeu, să asculte cât mai mult de Dumnezeu, să nu-i pierde, pentru că vom fi întrebați la plecată, unde e copilul tău? Ce ai făcut cu el? Domnul să ne ajute să ne binecuvânteze și să ne dea înțelepciune, ca să putem să rămânem tare atât noi părinți, cât și copiii noștri lângă Domnul.